Larg, atâta le faci. Hai, diferențe! Ia, doamnele, cu 700 de minute. Mămica mea e robot, pula! Răcan, care joacă la... Salam, bai, cu salam. Robot, până și păcăciula ta e până aici ce mânca, pula mea. Geada de borfani de cartier, cum e, șticule, știi cum e, nu? Geada de care concurs. Cu mar la John Deere. Când stai la John Deere așa, când arde așa, puternic, un disc e așa, cum face. Te uiți în oglindă, Nicule, de dacă care de zbor. Apeși pe antreplea, îi bagi la 8-a jumătate la disc. Știi cum e față, dar vă faci de cartier, cum ești? Știi cum e, Nicule? Viața de băgămurt cum sunt, viața de găcicare că fut laba, brusola, bărățară, blunde, de-astea găcicare pe mine, care sare, știi cum e? Viața de bărfași, nu, măi, Nicule, mă. Ce ești nebun la cur, spune? Eu de unde e vioanul în gură, eu? Știi să-mi bagi viola în gură. Da, să-mi cânti la acordion, să zici că ești singura la o bot, să zici la o urdă, să zici că ești la cimitur, la morgă, știi că... Hai să ne așteaptă la bani. Ce te așteaptă? Hai să ducem cum la pod. Păi nu pot să merg cu baiba, cu că sunt baiba acolo. Gata, bă! Păi și voi m-ați ajuns?